Mircea, un nou pas spre obiectivul pe care vi l-ați propus în vară, un manito astăzi, ce ne poți spune despre meci? Ce pot să spun? Este un pas spre ceea ce ne dorim toți, am spus-o clar, pașii noștri trebuie să fie câștigarea cât mai multor meciuri, acestea sunt obiectivele noastre, care nu e grup foarte bun, s-a văzut și astăzi prin venirea lui Adi Rusu, s-a schimbat tot, am schimbat și sistemul, am jucat mult mai ofensiv, ce pot să spun, un teren greu, am avut o posesie de 80% din meci, cu multe ocazii, băieții nu pot decât să-i felicit. În mini-mercatul care a fost zilele trecute, nu v-ați propus și alte ținte? Noi ne propunem de fiecare dată, dar nu găsim ceea ce ne dorim. La ce este n-ați mai avut ceva pe listă? Nu am avut pe listă. În momentul în care ajungem să aducem jucători de la Liga a doua, sperăm să fim la fel de riguroși în transferuri, la fel de și ambițiile să crească de la meci la meci. Meciul următor? Meciul următor jucăm la Zăbrani, cu echipă tânără, o echipă ambițioasă, care a fi văzut că a fost destule probleme și sperăm să venim cu un rezultat pozitiv. Până la ultima etapă, nu veți mai face pași greșiți? Nu știu. La derbiul cu Pecicam? Nu știm dacă vom face sau nu vom face. Nu putem să ne fixăm niște rezultate. Până la urmă este un joc de fotbal, se poate întâmpla orice. Noi suntem pregătiți pentru a câștiga cât mai multe meciuri și sperăm ca, eu zic că se vor decide multe meciurile directe. În meciurile directe cu Pecicam? Nu se poate spune. Cu cine va fi acolo? Noi să fim în primele locuri ca să ne interesează. Săptămâna viitoare va fi și un derby între Pecica și Criș. Crezi că poate Crișul să pună probleme? Nu știu, chiar sunt transfer care mă interesează de echipa mea, nu mă interesează de restul echipelor. Atât timp cât echipa mea va putea să aibă un joc bun, nu mă interesează celelalte echipe. Îți mulțumesc și vă doresc succes. Și eu vă mulțumesc și vă mai așteptăm.